Hello, hello! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube! În acest video v-am pregătit taroscopul săptămânii 14-20 decembrie 2020. Înainte să începem, permiteți-mi să le urez la mulți ani tuturor celor care își sărbătoresc ziua în această săptămână, ultima săptămână în care soarele traversează zodia săgetătorului, ultima săptămână în care soarele mai poate să zburde liniștit, fără nicio grijă, pe câmpiile centaurului mitologic din horoscopul nostru. O săptămână în care soarele încă mai este fericit, se află în propria sa triplicitate, într-o zodie de foc, și înainte să se mute în zodia Capricornului odată cu solstițiul de iarnă, ne dă un ultim cadou pentru toți, care vine declanșat de eclipsa de soare care are loc luni, 14 decembrie, o eclipsă de soare care vine pe faza de lună nouă în Săgetător și care ne aduce tuturor noi începuturi, noi oportunități de creștere, de perfecționare. Și o să vedem pentru fiecare zodie în parte în ce plan al existenței vin aceste ocazii, aceste oportunități. Chiar dacă eclipsa este momentul care declanșează aceste noi începuturi în viața noastră, efectele ei se vor resimți în următoarele 6 luni. Deci dacă nu simțiți așa dintr-o dată, începând cu ziua de luni 14 decembrie, o schimbare, o transformare senzațională, fenomenală în viața voastră, fiți fără grijă, nu toți o să simțim aceste evenimente dintr-o dată, o să fie cel mai pregnant pentru zodiile care au planete, ascendentul, soarele, luna, în jurul gradului 23 din fiecare zodie, mai ales pentru cei care aveți anumite plasamente planetare la gradul 23 din Săgetător Gemeni, dar și pentru restul în mai mică măsură. În orice caz, în următoarele 6 luni, cu toții o să beneficiem de aceste noi ocazii, noi oportunități, dar, ca de obicei, rămâne la latitudinea noastră felul în care profităm de aceste ocazii, de aceste oportunități, da? Pentru că Dumnezeu ne dă noroc cu carul, dar nu vine și ne bagă în sac norocul. Trebuie să participăm și noi cumva activ la co-crearea unei existențe mai bune pentru fiecare dintre noi. După cum v-am obișnuit, aceasta o să fie o etalare generală, prin urmare este foarte important să ascultați atât pentru zodie, cât și pentru ascendent și lună, iar dacă aveți cumva o aglomerare de 4 sau mai multe planete într-un semn zodiacal, ascultați și pentru acel semn zodiacal, pentru că va fi mai pregnant, mai important în viața voastră. Aceasta este o etalare generală, este important să iei din ea doar acele lucruri care se aplică pentru tine. Reține că eu nu prezic viitorul, viitorul e în mâinile tale. Eu doar interpretez potențialul energetic al săptămânii, al evenimentelor astrologice care vor avea loc în această săptămână, astfel încât tu să pleci la drum cu o hartă ca să poți să iei decizii informate. Indiferent dacă urmărești pentru tine, partener, parteneră, familie, prieteni, noi aici nu judecăm pe nimeni, nu dorim răul nimănui și nu vom folosi aceste informații în scopuri malefice. Noi suntem o comunitate care ne susținem, creștem împreună și evoluăm, atât în plan mental, cât și spiritual, emoțional și fizic. Vreau să le mulțumesc tuturor celor care s-au abonat la canal, sunteți cei mai tari, vă mulțumesc din tot sufletul, aprecierile voastre, comentariile voastre, like-urile voastre. Mă bucură foarte mult și mă motivează să creez acest conținut pentru voi. Nu uitați să vă uitați și pe grupul de Facebook, acolo putem să avem discuții mai amănunțite, da? Acum e în partea de sus a ecranului, vedeți denumirea grupului, puteți să vă alăturați, chiar vă invit cu drag. Dar înainte să începem cu analiza fiecărei zodii în parte, hai să vedem care este energia generală pentru toate zodiile, pentru această săptămână plină de evenimente astrale, declanșate de eclipsa de soare din 14 decembrie. Energia generală a acestei săptămâni este regele de cupe. Strategie emoțională. Da, acesta este cuvântul cheie al săptămânii. Pentru toate zodiile este foarte important în această săptămână să vă recunoașteți sentimentele, să vi le analizați, să fiți conștienți de ceea ce simțiți, de nevoile voastre emoționale, astfel încât să nu vă lăsați dominați de aceste impulsuri primare.
Răspunsul nu este să vă ignorați chemarea inimii, răspunsul nu este să vă ignorați sentimentele, ci să le cunoașteți, să înțelegeți de ce aveți aceste nevoi emoționale și pe urmă, după ce ați înțeles toate mecanismele din spate, să luați o decizie în ce direcție trebuie să vă îndreptați. Pentru toate zodiile, această săptămână o să fie ca momentul acela în care ieși de sub valuri și iei o gură mare de aer, da? Va fi o gură mare de aer de care trebuie să profitați și să țineți bine de ea, să inhalați adânc, pentru că începând cu săptămâna următoare, odată ce soarele intră în zodia Capricornului, da? Capricornul este simbolizat printr-o creatură mitică de apă, pe jumătate pește, pe jumătate capră. Și dacă nu luați această gură mare de aer săptămâna aceasta, riscați în sezonul Capricornului să vă înnecați, să rămâneți fără oxigen. Regele de cupe este arhetipul înțeleptului, este arhetipul regelui Solomon, da? A unei persoane care a dobândit atât înțelepciune științifică, mentală, analitică, dar și emoțională, sentimentală. O persoană care înțelege că omul este format și din rațiune și din emoții și doar echilibru din cele două poate să îi aducă omului fericire și împlinire. O parte dintre voi s-ar putea să crească emoțional, mental, săptămâna aceasta la acest nivel de înțelept. O parte dintre voi s-ar putea să cunoașteți în această săptămână genul acesta de persoane. Profitați de aceste întâlniri, cereți un sfat, notați-vă aceste sfaturi și nu uitați de ele. Atunci când vă va fi mai greu, atunci puteți să reveniți la aceste cuvinte de înțelepciune. O săptămână interesantă pentru toate zodiile. După cum v-am obișnuit, începem cu semnul zodiacal care își sărbătorește ziua de naștere în această săptămână. La mulți ani tuturor săgetătorilor! Hai să vedem! Cartea pentru voi este Nouăle de Bâte, o carte plină de foc, cum este și zodia voastră. Pentru săgetători, eclipsa de soare din 14 decembrie se întâmplă pe prima casă astrologică, pe tot ce ține de sinele vostru, de ego-ul vostru, de corpul fizic, prima impresie, identitatea voastră, felul în care înfruntați viața și noile începuturi. Toți săgetătorii o să beneficieze în următoarele 6 luni de oportunități, ocazii nemai văzute în aceste teme de viață pe care le-am exprimat mai devreme. Fiți foarte atenți, mai ales cei care aveți plasamente planetare, ascendentul, luna, soarele în jurul gradului 23 din săgetător. Aceste noi începuturi vor veni chiar acum, începând cu această săptămână. Pentru restul, s-ar putea să nu fie începuturi chiar atât de dramatice, dar în orice caz veți avea anumite ocazii să vă reinventați, să treceți la nivelul următor în existența voastră. Mai ales că acest 9 de bâte ne demonstrează că ați acumulat foarte multă experiență, foarte multe cunoștințe și sunteți pregătiți să treceți la nivelul următor. Sunteți dornici, sunteți entuziaști să urcați la următoarea treaptă în existența voastră. Pentru cei care o să începeți colaborări, mare atenție la setarea limitelor între cei al vostru, cei al celuilalt, între responsabilitățile voastre și responsabilitățile colaboratorilor voștri, pentru că tot acest entuziasm, tot acest foc din nouăle de bâte riscă să lase limitele un pic neclare și puteți să ajungeți mai târziu, peste o lună, două, trei, la adevărate conflicte, da? Cu adevărate probleme, pentru că nu ați setat niște limite, niște parametri clari de la început. Hai să scoatem și o carte de clarificare pentru săgetători 4 de bâte. Orice nou început, orice oportunitate care vă iese în cale în această perioadă, începând cu această săptămână, dar și în următoarele 6 luni, vă va duce către o foarte, foarte mare stabilitate în viața voastră. 4 de bâte este o carte de sărbătoare, o carte care ne arată că aveți niște fundații solide, stabile, pe care puteți să construiți viața pe care vă doriți, identitatea pe care vă doriți, corpul fizic pe care vi-l doriți. O energie foarte frumoasă pentru săgetători, vă rog fiți atenți să nu ratați acest mare, mare potențial
dar și să fiți foarte atenți să nu vă lăsați purtați de acest entuziasm în zone care nu sunt realiste, da? E bine că sunteți optimiști, e bine că aveți foarte multă energie și că vreți să faceți ceva, dar păstrați-vă și picioarele pe pământ. Încercați, dacă cumva intrați într-o colaborare, să intrați împreună cu o zodie de pământ, poate care sunt un pic mai stabili și care o să vă ajute în realizarea acestor fundații stabile. Profitați de întâlnirea cu această persoană înțeleaptă sau poate chiar profitați de această șansă să vă reinventați și să deveniți voi această persoană înțeleaptă, acest expert într-un domeniu de viață. Pentru săgetători, toate aceste noi începuturi poate să vină în absolut orice domeniu, că e personal, că e profesional, că e de comunicare, de sănătate, de job, orice domeniu de viață poate fi reinventat acum, dar totul trebuie să înceapă de la sine, de la voi înșivă, de la o autoanaliză corectă, amănunțită, pe baza căreia să începeți această traiectorie extrem de favorabilă pentru voi. O săptămână minunată pentru săgetători. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi. Dacă v-a plăcut interpretarea, nu uitați să dați și un like la video. Și acum hai să trecem mai departe. La Capricorni. Pentru voi a ieșit Pajul de Bâte, o altă energie foarte focoasă. Pentru Capricorni, eclipsa de soare din 14 decembrie se întâmplă pe casa 12-a, pe domeniul subconștientului, a lumii de dincolo, a finalurilor, a limitărilor mentale, pe zona de astrogram în care vorbește de vârsta a treia, de viața de apoi, dar și de karma, de spirit, de îngeri. Acest Paj de Bâte pentru voi vă îndeamnă să faceți activități artistice, activități creative, activități care vă pun în mișcare o parte a creierului pe care voi nu o folosiți în viața de zi cu zi, acea parte creativă, pentru că Capricornii în general sunt mai predispuși către analitic, o zodie cardinală de pământ. Voi căutați succesul în orice faceți. Și această eclipsă vă îndeamnă să acceptați că nu sunteți perfecți, că nu o să fiți niciodată perfecți, pentru că la urma urmei sunteți oameni și doar divinitatea este perfectă. Noi ca oameni tindem către perfecțiune, dar nu o să ajungem niciodată acolo. Iar această carte, Pajul de Bâte, vă cere să vă redescoperiți entuziasmul din copilărie, să vă dedicați cu toată inima și cu tot sufletul unor activități, chiar dacă nu sunteți experți la ele. Luați un curs de dans, începeți să pictați, să faceți lucru manual, faceți activități creative la care nu aveți absolut niciun talent nativ, pentru că aceste lucruri o să vă dezvolte acea parte a creierului care la voi e un pic inertă, e nefolosită în viața de zi cu zi. Și chiar dacă nu o să ajungeți niciodată să fiți un Picasso sau un Dalí sau un Brâncuș sau un Mozart, nu contează. Pentru că atunci când vă lucrați acea parte creativă a creierului, o să vă crească mușchiul, cum ar veni, da? Gândiți-vă la creierul vostru ca la un mușchi care trebuie lucrat și cu cât lucrați mai mult partea asta creativă, o să vă ajute și pe partea analitică a jobului vostru, a muncii voastre de zi cu zi, a relațiilor voastre interpersonale. Investiți timp în voi și în dezvoltarea voastră personală, chiar dacă știți că niciodată nu o să fiți experți în domeniul ăla de viață, pentru simplu fapt că acel hobby sau acea activitate vă face plăcere. Redescoperiți entuziasmul copilăriei și o să vedeți că în timp o să deveniți acest rege de cupe, o persoană mult mai înțeleaptă, mult mai echilibrată. Folosiți-vă de hobby-urile voastre ca să eliminați frustrările și stresul din viața de zi cu zi. Faceți un curs de fotografie. Învățați să gătiți mâncăruri franțuzești, faceți ceva ieșit din comun pentru voi, inițiați o activitate care nu este normală, nu este tipică pentru voi. Folosiți-vă de acest foc, folosiți-vă de acest potențial pe care îl aduce eclipsa în viața voastră ca să vă puneți de acum fundațiile pentru o bătrânețe fericită.
Da, ok, poate acum sunteți super ocupați cu jobul, cu copiii, cu viața de zi cu zi care vă ocupă tot timpul, dar gândiți-vă ce o să faceți la 65 de ani, la 70 de ani, când o să ieșiți la pensie. Nu ar fi frumos să aveți deja un hobby și pe când ajungeți la vârsta pensionării să fiți deja cât de cât avansați în acest skill, în această abilitate? Eliminați limitările mentale din viața voastră. Doar pentru că nu o să fiți niciodată un expert la un anumit domeniu, nu înseamnă că nu merită să dedici timp acelui domeniu. Pentru că viața nu este făcută doar din câștiguri. Învățăm la fel de mult și din eșecuri ca și din câștiguri. Ba chiar mai mult aș spune că învățăm lecții mai prețioase și mai durabile din eșecurile noastre decât din succesele noastre. Bun, și hai să scoatem și o carte de clarificare, Asul de monede. De ce e important să vă dedicați acestor noi activități? Pentru că o să vă ajute. O să vă ajute în cariera voastră. Chiar dacă nu vă dați seama acum, o să vă fie de folos în timp. Poate că în acest cerc de pictură sau de literatură sau de dans sau de gătit, de fotografie, de orice ar fi în care voi vă dedicați timp acum, o să întâlniți anumite persoane care să vă ajute în carieră sau o să dobândiți anumite abilități care să vă ajute în carieră, care să vă detașeze de restul concurenților de pe piața muncii care toți merg în aceeași direcție. Știți că tot timpul la interviuri oamenii sunt și întrebați care sunt hobby-urile lor și toți, majoritatea, dau acele răspunsuri tipice, lectura, filmele, muzica, călătoriile, ok, dar asta nu-mi spune nimic despre candidatul respectiv la job. Sunt niște răspunsuri standard, task, care nu o să mă facă să țin minte acea persoană mai mult decât pe restul candidaților. Dedicați-vă timp unor hobby-uri care să vă transforme pe voi în niște candidați memorabili. Nu știți nici când de unde o să vă sară norocul. Foarte interesant pentru Capricorn. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit să vă alăturați și grupului de Facebook. Și acum hai să trecem mai departe. La vărsători, pentru cei care aveți zodia, ascendentul sau luna natală în vărsător. Wow, încă o carte de foc. Optul de bâte. Pentru vărsători, această eclipsă din 14 decembrie se întâmplă pe casa 11 astrologică, pe tot ce ține de umanitate, tehnologie, societate, grupuri de prieteni, cluburi din care faceți parte, internet, toate sistemele descentralizate, visele, dorințele și speranțele vărsătorilor pentru viitor. Pentru voi a ieșit acest 8 de bâte, care este o carte de viteză. Este și ea o carte care se uită către viitor și care ne vorbește foarte mult despre comunicarea, mai ales comunicarea pe internet. Este o carte de longevitate, o carte care ne arată că vărsătorii vor fi extrem de creativi, intuitivi, dar trebuie să aibă grijă la echilibrul între viața privată și viața profesională, pentru că dacă nu sunteți atenți să stabiliți clar limitele, toată această creativitate, tot acest foc, tot acest impuls creativ poate să vă ducă la oboseală cronică. Vărsătorii poate să aibă în următoarele 6 luni ocazii, oportunități neașteptate care să vină de pe internet sau din cercul lor de prieteni și poate să înceapă să lucreze la cel mai mare vis al lor, la cea mai mare dorință a sufletului lor. Pentru vărsători, oricum, această casa 11 astrologică este foarte familiară pentru că conține în ea foarte multe atribute care sunt în sine intrinseci zodiei vărsătorului și, prin urmare, veți avea ocazia să deveniți cu adevărat voi, să deveniți cu adevărat acest rege de cupe care îmbină în el energia emoțională a cupelor și cea intelectuală a aerului, a zodiei voastre. Hai să scoatem și o carte de clarificare. Ce spuneam, pentru vărsători, ca și clarificare a ieșit regele de săbii. În următoarele 6 luni, începând cu data de 14 decembrie, vărsătorii vor deveni mai înțelepți, mai strategici,
o să aibă ocazia să își înțeleagă sentimentele. Bineînțeles că vărsătorii nu poate să înțeleagă sentimentele decât într-un mod analitic, cerebral. Dar asta este, cum le înțelegeți, așa le înțelegeți. Important este să le analizați, să le acceptați și să le înglobați în viața voastră, pentru că unul dintre marele riscuri ale vărsătorului, fiind o zodie de aer, o zodie foarte intelectuală, este să se detașeze emoțional prea mult și să devină prea rece. Iar pentru vărsători aici este pus foarte clar în focus acest echilibru între emoții și gânduri, între sentimente și intelect. Partea bună este că aveți suficient foc în spate, aveți suficientă energie încât să treceți prin această creștere personală, bineînțeles cu ajutorul prietenilor, da, cu ajutorul grupurilor, cercurilor, cluburilor din care faceți parte, sau de ce nu a unor cursuri pe internet, a unor influencer de pe Instagram, YouTube, Facebook, a unor vedete pe care le vedeți la televizor, da, cineva din mediul acesta online vă poate ajuta, vă poate ghida, vă poate fi un model, un exemplu de urmat sau pur și simplu vă impulsionează, vă motivează să acționați, să faceți o schimbare. O energie foarte frumoasă pentru vărsători. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați și un like la video și să vă alăturați grupului de Facebook unde avem discuții mai detaliate. Și acum hai să trecem mai departe la zodia Pești. Pentru nativii din Pești, cei care aveți ascendentul, luna natală sau o aglomerare de planete în Pești, pentru voi a apărut aici 5-ul de cupe. Pentru Pești, eclipsa de soare din 14 decembrie se întâmplă pe casa a 10-a, pe carieră, imagine publică, relația cu tata și ideea, conceptele de masculinitate în general. Pentru Pești o să fie oportunități noi, ocazii de creștere, de dezvoltare și de evoluție în carieră, reputație, imagine publică, într-un domeniu în care sunteți experți sau puteți să deveniți faimoși. Și aici 5-ul de cupe vorbește despre o traumă din trecut, despre o pierdere sau un sentiment de lipsă pe care acum peștii poate să înceapă să îl elimine din viața lor, da? Să lucreze ca în următoarele 6 luni să nu mai aibă acest sentiment, să treacă mai departe, să treacă peste această limitare sau peste acest complex pe care îl au vis-a-vis de persoana lor. Peștii poate să devină acest rege de cupe, da? Poate să evolueze, să treacă la următorul stadiu, că e într-o relație de dragoste, dar mai degrabă văd aici în carieră, pentru că este foarte activată casa 10-a, în imagine publică, în reputația lor. Dacă peștii sunt nemulțumiți de cariera pe care o au, de locul lor de muncă, acum este momentul, în următoarele 6 luni, să își refacă CV-ul, să își pună în valoare calitățile și talentele și să se reorienteze profesional către o direcție în carieră mai bună pentru ei, o direcție care să le aducă împlinire, care să nu-i streseze, în care poate să își pună în valoare talentele lor. Hai să scoatem și o carte de clarificare. Uite, a ieșit totuși și focul aici, Cavalerul de Bâte. După ce peștii își fac această autoanaliză și își dau seama care este de fapt traiectoria de carieră pe care ar trebui să se afle ca să fie împliniți atât financiar cât și emoțional, e foarte important să acționeze, să acționeze cu entuziasm. Dacă nu știți exact în ce direcție ar trebui să vă reorientați, fie că sunteți maturi și aveți deja un loc de muncă sau sunteți elevi, studenți și acum vă gândiți la o facultate, la o posibilă facultate și nu sunteți siguri că veți lua deciziile corecte, apelați la această persoană, la această persoană înțeleaptă, matură, echilibrată, care o să vă dea un sfat bun. Poate să fie un nativ din Scorpion, Pești sau Rac, sau poate să fie pur și simplu un bărbat mai în vârstă din familie sau chiar un profesor, de ce nu. E foarte important pentru Pești să profitați de această energie, să profitați de aceste oportunități pe care vi le scoate destinul acum în cale, începând cu 14 decembrie, timp de 6 luni, pentru că aici, pe casa 10-a, pe sectorul carierei, voi nu erați deloc mulțumiți, nu erați deloc împliniți. Și aceasta este o mână pe care destinul vă oferă.
Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video și, bineînțeles, să vă alăturați grupului de Facebook unde avem discuții mai detaliate pe teme de astrologie, tarot și ezoterism în general. Și acum hai să trecem la berbec, pentru nativii din berbec, cei care aveți luna, soarele natal, ascendentul sau o aglomerare de planete în berbec. Pentru voi a apărut aici 4 de bâte, 4 de bâte care a apărut și la săgetător, da? Pentru berbeci, această eclipsă din 14 decembrie se întâmplă pe casa a 9-a astrologică, care în mod normal este guvernată de săgetător. Prin urmare, temele de viață legate de călătorii, de filozofie, etică, studii universitare, străinătatea, relația cu străinătatea, justiție, legi, religie, tot ce este internațional, intercultural, este readus în focus, este readus în prim plan și vi se dau noi ocazii, noi oportunități în această direcție. La fel ca și pentru pești, dacă vreți să vă reorientați, mai ales pentru cei care sunteți elevi, studenți și nu sunteți mulțumiți de domeniul pe care l-ați ales sau domeniul în care ați fost mânați de familie, în care ați fost direcționați de diversi membri ai familiei, prieteni, profesori, dacă nu vă mulțumește cariera pe care v-ați ales-o, direcția de studii pe care v-ați ales-o, acum este momentul să faceți o schimbare. Începând cu 14 decembrie și în următoarele 6 luni, Universul o să vă dea această ocazie de a modifica ceva în această direcție, de a construi ceva mai solid, ceva mai trainic și mai durabil, ceva care să fie în acord și în consens cu ceea ce voi vă doriți și cu abilitățile voastre native, cu talentele voastre înnăscute. Pentru berbecii mai maturi, da, care nu au aceste probleme legate de studii universitare, se pune problema unei mai mari stabilități. Aveți ocazia în următoarele 6 luni să creați, să co-creați împreună cu Universul orice vă doriți voi. Experimentați cu această energie pe care o aveți. Încercați să finalizați niște proiecte începute de mult, să vedeți cum se manifestă aceste finaluri, aceste împliniri în viața voastră. Pentru o mică categorie de berbeci e posibil să reapară o ofertă din străinătate și o parte dintre berbeci o să vă reconectați cu spiritualitatea voastră. Hai să scoatem și o carte de clarificare pentru berbeci, da? Iarăși apare zodia săgetătorului aici, temperanța, arcana majoră care reprezintă zodia săgetătorului. E foarte important pentru berbeci în următoarea perioadă, în următoarele 6 luni, să fiți echilibrați. Să nu vă pierdeți cumpătul, pentru că aveți la dispoziție foarte multă energie, foarte multă creativitate, foarte multă înțelepciune și cu atâta putere în mâinile voastre, există tot timpul riscul să o luați pe căi greșite. De aceea este important să vă înconjurați de oameni elevați, erudiți, culți, de oameni care sunt și ei pe o direcție ascendentă în viață, care vor să evolueze și care au țeluri înalte. Luați-i ca model, înconjurați-vă de acest gen de oameni, de regi, de cupe, da? Și nu uitați că niciodată nu este prea târziu. Indiferent de vârsta la care vă aflați, indiferent de situația în care vă aflați, niciodată nu este prea târziu ca să o luați de la capăt, să vă trăiți viața care ați fost meniți să o trăiți pe acest pământ. Mesaj foarte frumos pentru berbeci, lăsați-mi în comentarii cum se aplică această interpretare pentru voi și dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit să vă alăturați și grupului de Facebook, îl găsiți în descrierea de mai jos și acum hai să mergem mai departe la nativii din Taur, pentru cei care aveți ascendentul, luna natală sau o aglomerare de planete în Taur. Pentru voi a ieșit 4 de cupe, ok, deci văd deja un pattern. Pentru zodiile de pământ iese energia de apă foarte pregnant. Tind să zic că pentru zodiile de pământ, sentimentele, emoțiile și mai ales pierderile pe care le-ați suferit în plan sentimental și emoțional vor fi foarte pregnant aduse în prim plan în următoarea perioadă.
pentru Tauri, această eclipsă din 14 decembrie se întâmplă pe casa a 8-a astrologică, pe tot ce ține de transformare, dar și de lucrurile intime sau tabu pe care nu le discutăm de față cu toată lumea. Vor fi readuse în prim plan resursele financiare ale partenerului sau partenerei de viață, finanțele comune, credite, taxe, impozite, posibile moșteniri, da, pentru o mică categorie dintre voi și tot ce ține de ezoterism, transformare, contopire și de viața noastră intimă, personală. Acum, 4 de cupe semnifică o pierdere sau o nemulțumire mai degrabă. Ceva v-a nemulțumit în legătură cu toate aceste elemente de viață pe care le-am expus mai devreme și această eclipsă vine cu o ultimă cupă, cu un ultim dar pe care vi-l dă Universul și ar fi bine să nu ratați această cupă, să nu refuzați acest dar, această ocazie, această oportunitate, această mână întinsă pe care vă dă Universul, pentru că riscul mare din spatele acestui 4 de cupe este să rămâi blocat în această energie pentru că ești nemulțumit, pentru că ți se pare că meriți mai mult, pentru că nu vezi adevărata valoare din niște ocazii, din niște oportunități pe care Universul ți le pune în față. Și mai ales de la Taur se cere să fiți mai înțelepți, mai calculați și să nu refuzați aceste daruri de la destin, pentru că chiar dacă sunt împachetate într-o hârtie maro foarte simplă, nu știi niciodată, la interior poate să fie un diamant. Hai să scoatem și... ok. Au vrut să iasă două cărți de clarificare pentru Taur, 10 de cupe și 8 de cupe. Exact ce vă spuneam. Doar pentru că acest dar de la Univers nu este împachetat cum v-ar plăcea vouă să fie împachetat, nu înseamnă că nu este un dar valoros. 10 de cupe aici reprezintă stabilitate emoțională, stabilitate în familie. Dacă vă gândiți la relație, este genul de relație care este în văzul lumii, e o relație oficială, e o relație în care ambele familii vin la oaltă și sărbătoresc cuplu, e o relație cu copii, cu casă, cu familie, o relație de durată. Dar Taurii aici sunt nemulțumiți, adică aveți tot ce v-ați putea dori, dar tot nu sunteți mulțumiți, voi vreți mai mult. Și o parte dintre voi o să facă alegerea conștientă să plece din această relație fericită pentru că și-au dat seama că ei vor altceva. Asta este, nu judecăm pe nimeni, fiecare cu propriul său destin, cu propria sa traiectorie, cu propriile sale valori, iar dacă voi asta simțiți că este ok să plecați, plecați fără resentimente, fără nicio problemă. Dar înainte să luați această decizie să plecați, pentru că aici, ca și clarificare, sunt două cărți pozitive, una foarte pozitivă și una pozitivă, da? Pentru că 8 de cupe este o carte pozitivă. Omul ăsta a reușit să umple aici 8 cupe, dar și-a dat seama că vrea mai mult și ca să obțină mai mult, trebuie să plece. E decizia lui, deci este o carte pozitivă. Înainte să luați o decizie, faceți-vă această autoanaliză. Asigurați-vă că nu reacționați impulsiv sub impulsul eclipsei. Sfătuiți-vă cu acest rege de cupe, cu cineva din zodia Rac, Scorpion sau Pești. Sfătuiți-vă cu o persoană mai în vârstă, mai echilibrată, mai înțeleaptă din viața voastră. Și pe urmă luați decizia care e corectă pentru voi. Eu nu pot să vă zic care este decizia corectă. Fiecare are o karmă proprie, are un destin propriu. Eu doar vă arăt că aici sunt două opțiuni în fața voastră și vă îndemn să luați o decizie chibzuită. Foarte interesant și pentru Tauri. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare și dacă v-a plăcut mesajul, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit să vă alăturați și grupului de Facebook pe care îl găsiți mai jos în descriere. Și acum, hai să trecem mai departe pentru nativii din Gemeni, pentru cei care aveți luna natală, ascendentul sau o aglomerare de planete în Gemeni. Pentru voi a ieșit 8-ul de monede, cartea care vă arată că e nevoie de muncă, muncă, foarte multă muncă. Pentru Gemeni, această eclipsă se întâmplă în casa a 7-a, pe sectorul relațiilor, de tot felul, a parteneriatelor,
la locul de muncă, dar și în viața privată, în sentimente, a partenerului de viață și a partenerilor de tot felul, a contractelor, da? Aici nu mă refer neapărat la partenerul de viață cu care duceți o relație ascunsă, ilicită sau nu în văzul lumii, ci la acele parteneriate care se finalizează prin contracte. Cum e căsătoria, spre exemplu. Gemenii o să aibă parte în următoarele 6 luni de reînnoirea energiei în acest sector de viață, dar va fi o reînnoire care necesită foarte multă muncă, necesită efort. Pentru cei care sunt singuri, poate să apară un nou partener cu care să construiți ceva solid, cu care să construiți o căsnicie, o familie, o uniune durabilă, dar va necesita multă muncă. Pentru cei care sunteți deja în parteneriate de lungă durată, în parteneriate solide și nu vreți să plecați din această situație, vine un influx nou de energie cu foarte multă muncă, dar care va duce la mai multă stabilitate în parteneriatul vostru. Dacă e vorba de un parteneriat de afaceri, iarăși vedem din această carte că va trebui să depuneți foarte multă muncă, foarte mult efort, dar și finalul va fi unul extrem de satisfăcător. Hai să scoatem și o carte de clarificare pentru gemeni, avem nebunul, un nou început, începe un nou ciclu. Că e vorba de relații de dragoste sau relații la locul de muncă, e ceva nou. O parte dintre voi începeți relații noi, o parte dintre voi duceți relația existentă la următorul nivel, o parte dintre voi o să vă schimbați cariera sau, dacă sunteți tineri, pentru prima oară o să intrați în câmpul muncii. În orice caz, va fi un drum lung, plin de peripeții, plin de suișuri și coborâșuri, dar va fi un drum care vă duce către foarte, foarte multă stabilitate. Nu vă faceți iluzii, va fi mult efort în spate, dar și răsplata va fi pe măsură. Profitați de întâlnirea cu acest rege de cupe, cereți un sfat, notați-vă sfatul, faceți-vă planul de viitor, pentru voi începe aici un mare ciclu nou, care e posibil să dureze următorii 18 ani. Da? Pentru că atâta durează până când nodurile lunare revin în poziția în care erau acum. 18 ani. Plus că o să avem și Marea Conjuncție, dar despre asta o să discutăm săptămâna viitoare, care o să înceapă un ciclu de 20 de ani. Deci, oricum, orice începeți acum, fiți siguri că o să vă țină următoarea decadă. Că începeți să lucrați, că schimbați jobul, că ieșiți la pensie, că vă căsătoriți, minim 20 de ani o să vă țină. O energie foarte frumoasă pentru gemeni, aveți la ce să vă gândiți, lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare și dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video. De asemenea, vă invit să vă alăturați grupului de Facebook, îl găsiți în descrierea acestui video. Și acum hai să mergem mai departe. Pentru nativii din RAC, pentru cei care aveți luna, ascendentul sau o aglomerare de planete în RAC. Wow! Pentru voi a ieșit prima arcană majoră din această etalare, Eremitul, cartea care reprezintă Zodia Fecioarei. Fecioara este al 6-lea semn zodiacal, care se suprapune ca și semnificații foarte mult pe casa a 6-a astrologică, iar, surpriză, surpriză, pentru raci, eclipsa din 14 decembrie se întâmplă, bineînțeles, în a 6-a casă astrologică. Pentru voi o să fie puse în prim plan toate temele legate de muncă, serviciu, servire, felul în care vă oferiți serviciile lumii, societății în general, dar și pe sectorul de sănătate, pe acele activități care le faceți astfel încât corpul vostru să fie durabil, stabil și sănătos. Pentru raci o să vedeți în următoarele 6 luni noi oportunități legate de rutina de la job, starea de sănătate, capacitatea voastră de analiză critică, dar poate să apară și noi începuturi legate de animale de companie. O parte dintre raci s-ar putea ca în următoarele 6 luni să achiziționeze un cățel, o pisică, un animăluț pe lângă casă.
Pentru raci este foarte important în următoarele 6 luni să vă canalizați eforturile către dezvoltare personală. S-ar putea să trebuiască să petreceți mai mult timp în solitudine, cu voi, cu propriile voastre gânduri, cu propriile voastre emoții, să vă autocunoașteți și să parcurgeți acest traseu către creștere personală. Această solitudine nu înseamnă neapărat că trebuie să vă izolați de familie, de prieteni, puteți pur și simplu să includeți în rutina voastră zilnică plimbări de unul singur, de una singură în natură, în mediul natural, poate chiar cu acest animăluț de companie pe care e posibil să îl achiziționați, să-l aduceți în viața voastră în următoarea perioadă. Puțin timp în fiecare zi dedicat pentru sine însăși, pentru analiza personală, pentru a vă pune gândurile în ordine și pentru a analiza ce s-a întâmplat în ziua respectivă, ce a mers bine, ce a mers prost, ce puteți îmbunătăți în viitor. Și bineînțeles, foarte mult contact cu natura. Dacă nu aveți plantuțe în apartament, luați-vă, aveți grijă de aceste plante, poate să vă ajute cumva să vă eliberați, să vă degajați energia în pământul lor. Care mediu naturist, bineînțeles pentru cei la care nu contravine cu o problemă de sănătate deja existentă, este lemnul dulce. Dacă nu știți ce e lemnul dulce, sunt acele, știți, acele bomboane negre foarte, foarte mentolate, alea sunt. Hai să scoatem și o carte de clarificare pentru raci, asul de săbii. Dacă în următoarele 6 luni veți depune acest efort în a vă perfecționa o abilitate, un talent, în a lucra asupra voastră, la final o să ieșiți mai înțelepți, o să ieșiți mai aproape de acest rege de cupe. Casa a șasea reprezintă și micii dușmani, așa că pentru o mică categorie de raci e posibil ca în următoarele 6 luni să iasă la iveală niște persoane care vă vorbeau pe la spate, care pe față se prefăceau că sunt prieteni cu voi, dar pe la spate vă erau de fapt dușmani, da? Sabia adevărului o să iasă la iveală. E foarte important când se întâmplă aceste lucruri să nu vă lăsați influențați de emoții, să nu reacționați din emotivitate, ci să reacționați cerebral cum ar face o fecioară, calculat, analitic, pentru că veți avea mai multe de câștigat decât dacă vă lăsați purtați de valul de emoții, de valul de trădare. O energie interesantă și pentru raci, lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit și pe grupul de Facebook, pe care îl găsiți în descrierea acestui video. Și acum hai să mergem mai departe, hai să vedem pentru nativii din Leu, pentru cei care aveți ascendentul, luna natală sau aglomerare de planete în Leu. Wow, foarte frumos! Pentru voi a ieșit cartea care vă reprezintă, forța, puterea, cartea care reprezintă în tarot zodia Leului. Pentru Lei, eclipsa de soare din 14 decembrie se întâmplă în casa a 5-a astrologică, pe domeniul care oricum este guvernat de ei. O să aveți parte de noi începuturi în creativitate, în romantism, noi flirturi, noi relații amoroase, noi aventuri. O să puteți să începeți noi proiecte artistice, să găsiți noi metode de a vă exprima sinele și creativitatea, să vă regăsiți bucuria, fericirea, entuziasmul copilăriei. Și pentru acei lei care sunteți la vârsta necesară, poate să apară un nou copil în viața voastră, pentru că casa 5-a ne vorbește și despre fertilitate și copiii pe care nativul îi are. Hai să vedem și o clarificare. Nouăle de cupe. Toate aceste noi începuturi despre care v-am vorbit o să vă aducă foarte mare împlinire. O să fie încă un trofeu acolo în colecția leilor. Toate aceste noi începuturi o să vă facă mai înțelepți, mai echilibrați, mai maturi. O să fie mult de muncă pentru ele, bineînțeles, dar o să fie genul de efort și de muncă care vă face plăcere, pe care nu simțiți că trebuie să o depuneți cu greu și o să vă aducă foarte, foarte mare împlinire, motiv de sărbătoare, motiv de bucurie, motiv de fală și de mândrie în viața leilor.
Profitați de toată această energie, profitați de aceste ocazii pe care Universul vi le scoate în cale, începând cu 14 decembrie și în următoarele 6 luni. Această eclipsă se întâmplă în propria voastră triplicitate, într-o zodie de foc, în Săgetător, și vă aspectează foarte frumos prin aspect de trigon, ascendentul, soarele sau luna natală. Pentru berbeci, lei și săgetători, mai mult decât pentru celelalte zodii, toată această energie va fi una foarte frumoasă, care vă susține foarte intens și poate să vă dea niște rezultate spectaculoase. Urmează 6 luni foarte interesante pentru nativii din lei, pline de împlinire, pline de creativitate, de dragoste și de entuziasm. O energie care se potrivește perfect cu zodia lor, o să aibă susținere astrală din toate punctele de vedere. Ar fi bine să nu ratați toate aceste ocazii, toată această susținere pe care Universul o trimite către voi. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică această interpretare pentru voi. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit să vă alăturați și grupului de Facebook. Găsiți linkul direct în descriere. Și acum hai să mergem mai departe către nativii din Fecioară. Pentru toți cei care aveți ascendentul, luna natală sau aglomerare de planete în Fecioară, pentru voi a ieșit aici Hierofantul, Marele Preot, cartea care reprezintă zodia Taurului. Pentru Fecioare, această eclipsă care are loc în data de 14 decembrie se întâmplă în casa a patra. Pe zona astrologică care guvernează casa, familia, relația cu mama, rădăcinile spirituale, rădăcinile fizice, dar și felul în care fecioarele au grijă de ele însăși. Marele Preot este o carte în tarot care ne arată că fecioarele o să aibă de-a face cu instituții, cu instituții de stat sau instituții private. O parte dintre fecioare se căsătoresc, o parte dintre fecioare vor să-și cumpere o casă, vor să-și întemeieze o familie, vor să se maturizeze, să-și asigure un cămin stabil, o familie stabilă, o viață mai stabilă de acum înainte. Începând cu această eclipsă de soare și în următoarele luni, fecioarele vor avea parte de noi începuturi, de ocazii, oportunități, de susținere de la Univers pentru a-și clădi aceste fundații foarte solide. Fie că lucrează la fundațiile propriei sale persoane, da? La a-și construi un bagaj de cunoștințe, la a își asigura un job stabil, un venit stabil, sau la fundațiile cuplului, a familiei, că se căsătoresc, că își cumpără un apartament sau o casă, că vor să facă un copil, să înceapă o familie. În orice domeniu, indiferent de felul în care se manifestă aceste fundații, aceste noi începuturi pentru fecioară, la finalul acestor 6 luni vor fi mai înțelepți, mai echilibrați și mai împliniți emoțional. Fecioarele acum vor lucra la construirea templului lor emoțional. Și în stilul tipic pentru o zodie de pământ vor fi niște fundații foarte solide, va dura destul de mult până când se clarifică și până când se materializează aceste noi începuturi, dar vor fi extrem de stabile, extrem de durabile în timp. Hai să scoatem și o carte de clarificare pentru fecioare, exact ce spuneam. Fecioarele lucrează la împlinirea viselor, dorințelor și aspirațiilor personale. Mai ales pentru fecioarele care sunt într-un parteneriat, că e personal sau profesional, cu o persoană din zodia Vărsător, aceste începuturi vor fi de-a dreptul strălucitoare. O parte dintre fecioare poate să beneficieze de suport, susținere și ajutor de la prieteni și o parte din fecioare își vor reevalua complet direcția în viață. Dacă vreți să schimbați ceva radical în viața voastră, acum este momentul. Veți porni într-adevăr de jos, de la nivelul zero, dar cu siguranță ceea ce veți reuși să construiți va fi mai
durabil, mai stabil și vă va aduce mai multă împlinire decât cursul, traiectoria de viață pe care vă aflați la momentul actual. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică această interpretare pentru voi. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit să vă alăturați și grupului de Facebook. Și acum hai să trecem mai departe. Pentru zodia Balanță, cei care aveți ascendentul, luna natală sau aglomerare de planete în Balanță. Pentru voi a apărut aici 4 de monede, unde sunteți blocați. Pentru Balanță a apărut aici un blocaj. Țineți cu dinții de ceva și nu vreți să schimbați anumite lucruri în viața voastră, dar această eclipsă de soare din 14 decembrie va veni cu noi oportunități, noi ocazii de comunicare, de comunitate. Veți putea să vă schimbați gândurile, modul în care comunicați. O să aveți colegi noi, vecini noi. O să fiți înconjurați de alți oameni. Pentru Balanțe, în următoarele 6 luni se activează foarte mult călătorile scurte și pentru cei care aveți copii mici, toate temele legate de educația acestora, de educația primară. 4 de monede mi-arată că țineți cu dinții de ceva, că nu vreți să schimbați ceva, nu vreți să renunțați la un mod vechi de gândire, de comunicare, de exprimare, dar acest lucru nu este în folosul vostru. Nu vă mai ajută să rămâneți blocați în această energie. Hai să scoatem și o carte de clarificare. Da, exact ce spuneam, nu vă ajută să rămâneți blocați în această energie pentru că nu o să vă aducă decât tristețe și supărare. Pentru Balanțe nu este momentul să faceți schimbări radicale, drastice, de 180 de grade în viața voastră. Este momentul doar să ajustați, să faceți mici modificări și ajustări la acele lucruri care nu vă împlinesc, care vă supără, care vă deranjează. Săbile reprezintă energia aerului, sunt legate și ele de comunicare, de gândire, de partea intelectuală și mentală și în combinație cu casa a treia astrologică, zona în care se întâmplă această eclipsă pentru Balanțe, îmi indică că o să aveți ocazia să reveniți asupra unor discuții, asupra unor certuri, asupra unor neînțelegeri din trecut și să clarificați situația acolo, să eliberați tensiunile, să degajați energiile stagnante, energiile negative. Este foarte important pentru Balanțe ca voi să fiți persoana aceasta mai înțeleaptă, mai echilibrată, care caută rezoluția conflictului, să nu puneți paie pe foc, ci dimpotrivă să încercați să rezolvați problemele, pentru că aceasta este metoda sigură ca voi să ieșiți învingători, da? Puteți să rezolvați probleme cu colegii de lucru, cu vecinii, cu frați, surori, verișori, cu oricine ați avut conflicte în ultimul an. Puteți acum să soluționați aceste conflicte. Dacă decideți că nu merită să continuați cu acea relație, că e personală, că e profesională, acum puteți să puneți capăt și să lăsați în urmă odată și pentru totdeauna aceste 9 săbi, această supărare, această tristețe. O energie cu mult potențial pozitiv și pentru Balanțe, să faceți curat, să vă curățați casa, să eliminați energiile și oamenii care vă țin înapoi, care nu vă lasă să evoluați pe următoarea voastră treaptă în existență. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică această energie pentru voi. Dacă v-a plăcut interpretarea mea, nu uitați să dați un like la acest video. Vă invit și pe grupul de Facebook, găsiți linkul în descriere. Și acum hai să trecem mai departe pentru nativii din Scorpion, cei care aveți ascendentul, luna natală sau o aglomerare de planete în Scorpion. Pentru voi a apărut aici 5-ul de bâte. Pentru Scorpioni, eclipsa de soare din 14 decembrie activează casa a doua. Activează toate acele lucruri care vă dau siguranță și confort. Banii câștigați din muncă proprie, tot ceea ce dețineți fizic, dar și relația voastră cu mâncarea, cu alimentația. Scorpionii o să aibă ocazia în următoarele 6 luni să câștige mai mulți bani, să obțină mai multă stabilitate. Scorpionilor o să le iasă în cale tot felul de ocazii, de oportunități, de a face bani, de a obține mai multă stabilitate financiară în viața lor și toată această energie, toate aceste oferte care vin către voi tind să fie ușor haotice.
să vă debusoleze, să nu mai știți ce să alegeți, să aveți atât de multe opțiuni în față încât să nu mai știți în ce direcție să o luați. E o dilemă foarte interesantă pentru scorpioni. Să știți că foarte multă lume și-ar dori să fie în situația voastră, să aibă atâtea opțiuni și atâtea posibilități în față, mai ales în zona asta de material, mai ales în această perioadă atât de incertă, așa că nu vă plângeți de toate aceste ocazii pe care Universul vi le pune în față. Hai să scoatem și o carte de clarificare, Treiul de Bâte. Dacă nu știți ce alegere să faceți, așteptați, analizați puțin situația imparțial, iar dacă nu reușiți să ajungeți la o concluzie, apelați la această persoană, la un alt scorpion, la un rac, la cineva din zodia pești, la o persoană mai în vârstă, la o persoană înțeleaptă, cu mai multă experiență în domeniul de care voi sunteți interesați. Lucrurile o să iasă inevitabil în favoarea voastră. Aveți foarte multă energie aici, foarte multe elemente care vă susțin pozitiv. Nu prea au cum să iasă lucrurile prost pentru voi, dar cinciul de bâte mi-arată că riscați să ajungeți la extenuare, să fiți foarte obosiți. Și atunci, decât să vă aruncați cu capul înainte într-o situație pe care nu o înțelegeți pe deplin, mai bine consultați-vă cu cineva, sfătuiți-vă cu cineva. Pentru că aici, la finalul acestui ciclu, la finalul acestor 6 luni, văd foarte multă răsplată, da? Vedeți aceste vapoare care se apropie de voi? Vapoarele astea vin încărcate cu toate darurile pe care Universul acum le pregătește pentru voi. Energie foarte frumoasă și pentru scorpioni. Lăsați-mi în comentarii cum se aplică pentru voi această interpretare. Dacă v-a plăcut mesajul meu, nu uitați să dați și un like la acest video. Și înainte să încheiem această etalare, hai să scoatem și o carte din acest set de cărți, Puterea Gândului. Să dăm la o parte cartea. Până când amestec eu cărțile, vreau doar să vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră, pentru toate comentariile, like-urile voastre, pentru că v-ați abonat la canalul meu, vă sunt foarte recunoscătoare. Și avem aici 2 cărți care au vrut să sară. Hai să vedem mesajele pentru această săptămână și pentru următoarele 6 luni, bineînțeles, pentru că elementele astrale care se întâmplă în această săptămână o să ne influențeze de acum înainte. Întâlnesc iubire oriunde merg. Viața este simplă și ușoară. Iubirea e pretutindeni și eu sunt iubit sau iubită și iubitor sau iubitoare. În viața mea există oameni iubitori, iar eu îmi exprim cu ușurință iubirea pentru ceilalți. Tot ce trebuie să știu în fiecare clipă mi este dezvăluit. Am încredere în mine și am încredere în viață. Totul este bine. Niște mesaje foarte frumoase pentru această săptămână, pentru următoarele 6 luni. Niște mesaje care ne arată că energiile se schimbă. O să putem să lăsăm în urmă acest an 2020. Dar până atunci mai trebuie să trecem câteva hopuri. Este această eclipsă care o să declanșeze această energie nouă. Va fi marea conjuncție Jupiter-Saturn de săptămâna viitoare, da, de luni 21 decembrie. Pe urmă o să fie energia sărbătorilor de iarnă, a Crăciunului, anul nou și cu toate aceste bariere, cu toate aceste porți prin care trecem, o să avem ocazia să ne schimbăm și viziunea, perspectiva și să începem un nou an mai ușor, mai bun, mai productiv pentru toată lumea. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem pe canalul de YouTube cu etalările zilnice și pe grupul de Facebook unde avem discuții puțin mai detaliate pe aceste teme. Vă doresc să aveți o eclipsă minunată și să profitați de toată această energie pozitivă. Pa, pa!